Noul Canon R5 va putea filma la rezoluție maximă de 8K RAW în 30 de frame-uri, direct în cameră. Salut! Numele meu e Andrei și ăsta este începutul vlogului meu. Vlog în care vom vorbi despre tehnici de filmare, camere de filmat, lumini, tehnici de iluminare și cam tot ce ține de domeniul ăsta. Și dacă am noroc, din când în când îi voi invita pe câțiva dintre prietenii mei, operatori sau fotografi, să împartă din cunoștințele lor cu mine și implicit cu voi și astfel să putem evolua împreună. Am trecut cu toții printr-o perioadă dificilă în care ni s-a recomandat să stăm în case și îmi pare rău că nu am pornit vlogul ăsta un pic mai devreme, dar având în vedere că unii dintre noi vor avea mai mult timp liber în lunile următoare, avem timp să învățăm, măcar un pic prin prisma experiențelor mele, câteva mici secrete din domeniul videografiei. Videografie? Există? Păi, fotografie, videografie... Dar să trecem la subiectul de azi. Da, este oficial. Nu mai este doar la stadiu de zvon sau artificiu de marketing. Canon a oferit mai multe detalii despre noua cameră flagship R5. Vești bune pentru toți cei care așteptau ca cei de la Canon să lanseze o cameră care să fie la nivelul camerelor lansate de competitori. Ei bine, nu numai că este la nivelul competiției, ci i-a și depășit cu mult. Mi-aduc aminte în 2015 când am început eu să filmez că prietenii și mentorii mei, dacă vreți, îmi povesteau despre Canon 5D Mark II, care a fost lansată prin 2012, parcă, care a revoluționat industria. Practic a fost primul DSLR care avea opțiunea de a filma, prima cameră hibrid foto-video. Canon spune că dacă în 2012 au lansat o cameră revoluționară, același moment îl trăim și anul ăsta cu noul R5. Așa să fie? Rămâne de văzut. Aflându-ne în minunatul an 2020 și competitorii urmând să ofere mai toți posibilitatea de a filma la rezoluție 4K în 60 de frame-uri, ne așteptam totuși și Canon să lanseze o cameră care să filmeze cam la fel. Desigur, trecând câțiva ani fără vreun răspuns din partea lor și având 4K în 60 de frame-uri doar pe unul DX Mark II, speram să primim pe noul R5 4K în 120 de frame-uri, fie el și cu un crop de 2x sau 1,5x pe senzor. Asta doar ca să ajungă în fața concurenței. Ei bine, Canon ne surprinde și ne oferă 4K în 120 de frame-uri fără crop pe senzor, direct în cameră, adică fără un recorder extern. Deci super slow motion, fără compromisuri. Nici măcar pe 1DX Mark III, care s-a lansat în urmă cu ceva timp și reprezintă o serie de top de la Canon, nu există opțiunea asta. Maximul acolo, dacă nu mă înșel, este de 60 de frame-uri la 4K. Dar culmea, deși trage 4K în 120 de frame-uri intern, când vine vorba de recorder extern, este limitată la 4K 60 de frame-uri. Dar cei de la Canon, deși ne oferă mai mult decât am sperat, nu se opresc aici. Noul Canon R5 va putea filma la rezoluție maximă de 8K RAW în 30 de frame-uri, direct în cameră, adică la fel ca mai devreme, fără recorder extern. Următorul feature al acestei camere este stabilizarea din body. Este pentru prima oară când Canon pune stabilizare pe senzor, după ce mult timp au susținut că stabilizarea din obiectiv este mai bună sau suficientă. După spusele lor, va fi stabilizare pe 5 axe care va lucra în tandem cu stabilizarea de pe obiective, unde deja exista. Mediul de stocare este asigurat de două sloturi de card. Unul CF Express și unul pentru carduri SD, UHS 2. Să nu confundăm CF Express, care sunt ieftine, cu CFast 2.0, cum am eu pe acest Blackmagic Pocket 4K cu care filmez acum și care sunt într-adevăr cam scumpe. Și desigur, R5, făcând parte din familia R, va fi compatibilă cu noua gamă de obiective RF. Pentru cei care au obiective cu montură EF, există două opțiuni de adaptor. Un adaptor standard de $100, cred că 100 de euro plus TVA la noi în România, și un adaptor care, pe lângă inelele de focus și zoom, va mai avea încă un inel care va fi customizabil, care să controleze setările camerei. Practic, îi putem atribui o funcție precum ISO, timp de expunere sau diafragmă și o vom putea controla direct din acel inel. Acest adaptor premium costă undeva la $200, adică 200 de euro plus TVA, probabil la noi în țară, nu am verificat. Este o opțiune foarte bună și utilă, doar că e ușor limitată din cauza unor clicuri sau stopuri. Să vă dau și un exemplu. Atunci când schimbăm valoarea ISO de la 100, 160, 250, 400 și așa mai departe, trecerile se fac treptat și se va simți un click. Practic, la fel ca la schimbarea diafragmei pe modul de video, pentru cei care ați încercat. Dar pentru cei care doresc să schimbe ISO-ul într-un mod fluid, fără să se simtă trecerea de la o valoare la alta,
Există posibilitatea să se scoată aceste clicuri în serviciurile autorizate Canon, obținându-se astfel un efect ca la obiectivele VDSLR. Din experiența mea, camerele care pot filma 8K sau 4K în 120 de frame-uri, cum ar fi Red Helium sau Gemini, camerele de la Arri, Sony Venice sau chiar până și Blackmagic Pocket 4K al meu, au ventilator pentru a răci senzorul sau cel puțin un sistem de răcire. Din câte am citit pe internet, noul R5 de la Canon nu ar avea vreun ventilator sau sistem de răcire. Îmi vine greu să cred că nu au luat asta în calcul, sau poate senzorul lor, pentru că este un senzor nou, nu se va încălzi la fel de tare, deși mă îndoiesc, ceva trebuie să existe acolo. Nici funcția de autofocus nu a fost lăsată în urmă. Dacă la alte camere funcția de autofocus nu funcționează în mai mult de 60 de frame-uri sau în rezoluții mari, R5 va câștiga și la acest capitol. Vom avea dual pixel autofocus cu care am fost obișnuiți, doar că o versiune îmbunătățită a lui, după cum spun surse oficiale din cadrul companiei, pe toate rezoluțiile și pe toate frame rate-urile. 1080 cu autofocus? Bifat. 4K cu autofocus? Nici nu ca pe îndoială. 8K cu autofocus? Da, vă rog. Adu-mi camera că e prea bună. Și mai presus de toate, vom avea autofocus cu detecție pentru corp sau ochi pentru oameni, animale sau păsări. Wow! În continuare, întrebarea care este în gândul tuturor este referitoare la preț. Ei bine, putem doar să ghicim cam în ce zonă se va situa, dar eu estimez că va fi undeva între 17.000 și maxim 20.000 de lei. Și dacă tot am deschis capitolul despre preț, vă invit și pe voi să-mi spuneți în comentarii mai jos ce preț credeți că va avea noua cameră de la Canon. Iar după toate aceste informații, rămâne de vorbit și despre data de lansare a acestei camere, care se presupune că va fi undeva pe la finalul lunii mai sau început de iunie, maxim luna iulie. Dar nu cred că se va ajunge până acolo. Dacă v-a plăcut acest prim episod, nu uitați să dați un like, un subscribe, să aprindeți clopoțelul și promitem să venim și cu alte episoade pe viitor. Salut!